prindă! Fuga, fuga, fuga! Fuga, fuga, că te prinde mama! Fugi că te prinde mama, fugi, fugi, fugi! Fuga, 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 fuga! Moșulica! Fuga la slide, fuga! Fuga! Fuga la tobogan! Oh, oh, să te fugă ăsta. Big dog, ia! Hai, uzi, hai! Fuga, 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 fuga! Da, știi să dai drumul? Fuga, fuga! Fuga! Pe trotuar, nu la mașini! Înainte, pe trotuar, pe trotuar! Nu, acolo, mașinile! Pe trotuar, uite acolo, pe trotuar mergem. N-ai voie acolo? Haide, pe trotuar!